Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Fac astăzi o citire generală, colectivă, pentru a vedea cum mai stă situația cu energia noastră ca și colectiv, cu energia noastră la nivel individual. Să vedem ce mesaje noi ne mai apar. Vă mulțumesc tuturor că sunteți aici. Luați de aici doar mesajele cu care rezonați. Ce nu, lăsați deoparte. Vă rog tare mult să vă folosiți și discernământul în filtrarea informațiilor sau în a vedea ce se aplică pentru voi dedicat. Voi spune, ca și ieri, pe acest canal veți găsi informații complexe, poate nu așa cum v-ați obișnuit voi cu citirile de tarot, ca să fim toți pe aceeași pagină și vă voi ruga respectuos, în cazul în care nu rezonați cu ele și le găsiți inutile, să mergeți unde credeți voi că rezonați mai bine cu informația. Eu fac tot posibilul să relatez informații din câmpul de energie, care, fie că ne dorim, fie că nu, ne influențează într-un mod subtil în viața noastră aceasta de zi cu zi. Să vedem ce mesaj avem, pe ce ne bazăm astăzi, către ce să ne orientăm sau la ce să fim atenți. Să fii curajos și să faci prima mișcare, prima mutare. Este o lună nouă într-un semn cardinal. Semnele cardinale sunt Berbecul, Balanța, Capricornul și Racul. Pe semne că energia continuă să fie una de agitație, de mișcare, de tensiune. De ce? Pentru că semnele cardinale în astrologie sunt cele care mișcă energia, care o inițiază, fiecare în funcție de arhetipul pe care îl reprezintă. Interesant. Să vedem mai departe. Deci să fiți atenți la acțiunea voastră, la ceea ce faceți, să faceți poate cu mai mult curaj sau dacă cumva aveți niște dubii. În orice arie din viața voastră, faceți un pas înainte. Știți cum se spune? Mai bine regret că s-a întâmplat decât să regret că nu s-a întâmplat deloc sau să rămân cu ideea în minte cum ar fi fost dacă. Avem cascada argintie și numărul 32 și curcubeul. Vin niște mesaje pentru unii dintre voi bune, niște mesaje care vă limpezesc mintea, niște informații vin către voi care vă ajută la claritate mentală. Ceva se schimbă la nivel de relații în viața voastră sau oamenii pe care îi întâlniți. În această zi, în zilele ce vor urma, vor fi în perfectă rezonanță cu voi. Există posibilitatea să întâlniți și oameni care să vă declanșeze ceva stări emoționale poate mai profunde, dar pentru că aceștia vă arată și vă reflectă poate o tensiune interioară care se află în voi. Și atunci o puteți rezolva. Ce m-a declanșat ca să știu ce am de făcut, cum pot repara. Cum s-au răsturnat. Hai să le luăm. Maturitate, conexiune și iertare. Foarte interesant. Vedeți aici, avem exact așa arată câmpul. Vedeți, în jurul acestui om este cumva semnalat un câmp de energie. Și în câmpul acestui om este atașat sau prezent, pentru că poate fi și o altă energie care vă ghidează, care vă ajută, care vă inspiră. Unde? Păi la claritate. Scrisul este comunicare, comunicarea are legătură cu chakra gâtului, care iată este blocată. Vedeți, are o eșarfă în dreptul gâtului unde se regăsește centrul de energie al vorbirii. Centrul de energie care este albastru, este o chakră, să-i spunem, feminină, dacă putem să o încadrăm așa. Este un blocaj pe chakra gâtului, nu pot să îți spun, nu pot să acționez, nu pot să comunic. Vedeți? Ba da, se va întâmpla acest lucru, uite, o oglindă. Exact cum am spus, 32 și 23. Se va întâmpla ceva pentru că există la nivel de câmp, la nivel de divinitate, la nivel de conștiință înaltă, o ghidare, un sens și o îndrumare pentru noi zilele acestea, pentru ca noi să ne descurcăm situațiile de viață prin care trecem. Cu maturitate, eu și eul meu supraconștient, versiunea mea înaltă, care știe și vede tot. Conexiune, îndrăgostiții, alegeri și iertare.
Pentru unii dintre voi aici, uite, avem numărul 6 al îndrăgostiților și 14 al temperanței, care vorbește despre iertare, dar despre iertarea de sine și despre iertarea celorlalți. Atunci când mă iert pe mine, îi iert și pe ceilalți. Iar aici vorbim despre iertare, despre o iertare foarte profundă. Vedeți, din nou este vorba despre câmpul nostru electromagnetic, despre aură, care în aceste zile ne este protejată. Și aici avem conexiunea. Fie să ne iertăm părinții, fie să ne iertăm partenerul de viață, fie pe noi înșine, pentru a fi întregi. Atunci când noi suntem întregi, vom intra în rezonanță zilele acestea cu partenerii noștri de viață sau cu oamenii potriviți cu care putem avea o relație minunată, dar fără să influențăm noi egregorul relației, ci vom intra din întreg pentru a întâlni un alt întreg. Deci este o energie foarte, foarte bună, pe semne că oamenii se trezesc, oamenii sunt mai blânzi, deși este tensiune aici, vedeți, este o nevoie de iubire. Oamenii caută foarte mult iubirea în aceste zile și avem din nou tema feminin și masculin, electric și magnetic. Foarte interesant mesajul. Pentru unii dintre voi, partenerul vostru de viață sau omul la care vă gândiți voi acum, în cazul în care v-a greșit, plănuiește să își ceară iertare. Unii dintre ei o vor face, însă, vedeți, există un blocaj aici în comunicare și avem lebăda, iubirea și fluturele, transformarea. În relațiile voastre. Cascada aceasta argintie vorbește despre lumina lunii, care este argintie, cumva în misticism și care are legătură cu energia feminină și cu partea electrică. Vedeți? Aici energia masculină din cuplu, indiferent că sunteți doamne sau domni, pentru că sunt și doamne în energie masculină, fără să conștientizeze asta, este cea care revine la sentimente mai bune. Vorbeam despre lună. Oh, ce frumos! 10 de cupe, 7 de bâte și 9 de spade. În zona relațiilor, acest 9 de spade până acum v-a pus în gardă. Pentru unii dintre voi aici sunteți stresați pentru că sunteți efectiv blocați și nu înțelegeți de ce. Unii dintre voi sunteți blocați pentru că persoanele la care vă gândiți voi aici sunt într-un alt cuplu și voi sunteți într-o relație secretă, iar pentru alții dintre voi sunteți blocați pentru că această persoană nu are capacitatea de a-și deschide sufletul către o iubire pură și frumoasă. Cei care sunteți singuri, vedeți că aveți un stres, niște convingeri, exact cum vă spun de fiecare dată, niște credințe proprii sau niște înfrângeri anterioare, o suferință anterioară de care v-ați apărat și toate acestea se regăsesc în subconștientul vostru. Încercați să vă dați seama cât de puțin, așa cât de puțin, de lucrurile mărunte, pentru că vă blocați fericirea. Pentru alții dintre voi aici poate apărea cineva, dar pe care să-l cunoașteți printr-o împrejurare, da, pentru unii poate mai puțin fericită sau poate exact așa, într-o formă pe care voi nu o așteptați. Pentru alții dintre voi poate fi aici un început de relație cu cineva, să fiți îndrăgostiți de cineva, dar care vă transmite semnale confuze și voi să nu știți exact despre ce este vorba, ce să credeți cu adevărat. Ei, cum spune energia aici, întrebați. Cei care sunteți în relații deja stabilite, aici este o luptă, vă apărați, vă certați și vă apărați, este foarte mult stres. Și luna vorbește despre a trece de la zi la zi, certați, despre a ne lipsi armonia și iubirea. Iubirea. Unii dintre voi sunteți în cupluri în care nu vă mai iubiți. Alții dintre voi sunteți îngrijorați de ce poate partenerii voștri de viață se comportă ciudat. Pentru că aveți impresia că aceștia au pe altcineva sau că mintea lor umblă în altă parte. Vedeți niște schimbări în comportamentul lor și nu vă explicați de unde.
Pentru cei care sunteți separați aici, există blocaje. Blocaje care pe voi vă consumă psihic, să știți, și nu știți ce să faceți. Sfatul cărților este să vă liniștiți puțin, pentru că veți vedea niște schimbări majore cu prilejul acestor două eclipse în viețile voastre, în zona de relații. Ce vă stresează pe voi în relații zilele acestea? 9 de spade. Regina de bâte. Voi simțiți ceva. Regina de bâte este arhetipul care are încredere, care este foarte intuitiv, evident fiind pe zona aceasta de bâte, este conștientă de sine, este o energie de foc, exact. Și vi se spune și dacă sunteți singuri și vă place cineva, întrebați. Sau dacă vi se pare că omul cu care ați intrat într-o relație și sunteți acum la început ascunde niște lucruri, din nou, întrebați. Nu vă creați iluzii și așteptări care ulterior să se dovedească a fi deșarte sau să fie doar în imaginația voastră ceva, în proiecția voastră proprie, pentru a fi dezamăgiți ulterior. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, Regina de bâte aici vorbește despre o persoană foarte atrăgătoare, iar voi aveți impresia că, nu știu, soțul sau soția zilele acestea este mai pierdut așa în gânduri și că s-ar putea pentru unii dintre voi să aibă pe altcineva, sau în aceste zile, soțul sau soția voastră își revine sau face niște gesturi de iubire nebănuite, îi vedeți mai activi, mai hotărâți să facă treburile alături de voi, să vă sprijine în parteneriat, în relații, îi vedeți mai coerenți, mai implicați în viața voastră de cuplu, își cer iertare unii dintre ei, conștientizează că sunteți valoroși, vă apreciază și vă respectă. Pentru alții dintre voi, vă bănuiți partenerii care avea pe altcineva, că s-ar gândi la o prezență precum Regina de bâte, ca și arhetip. Și aceste lucruri vă stresează foarte tare. Unii dintre voi nu puteți dormi noaptea, numai că tăcerea, să știți, în care voi vă regăsiți acum sau retragerea din conexiune și supărarea pe care o țineți, o știți doar voi și o puteți discuta. Pentru că este foarte multă neclaritate aici. Când apare luna, într-o citire, este foarte multă confuzie și lucrurile nu sunt clare, sunt doar presupuneri. Iar pentru cei care sunteți separați aici, s-ar putea ca oamenii la care vă gândiți voi să fi intrat deja într-o relație cu altcineva. Regina de bâte aici este energie din aceasta magnetică, sexuală, dar pe de altă parte, aceștia pot fi ei frumoși, atrăgători, care s-au maturizat sau care în sfârșit își găsesc în ei înșiși forța de a fi maturi, forța de a face lucrurile corect față de voi, împinși de la spate, da, de divinitate, să-și ceară iertare sau au o conștientizare, în sfârșit acum văd clar ce însemnați voi pentru ei. Pentru unii dintre voi, uite, această persoană chiar are planuri concrete și reale cu voi. Simte ceva foarte profund. Aici nu vorbesc despre relațiile care s-au destrămat acum 50 ani. Vorbesc despre cele care sunt acum recente și unde a existat iubire. 7 de bâte, ce blocați voi aici? 9 de monede. Pentru cei care sunteți singuri aici, vă este teamă să intrați într-o relație și nu știți de ce. Deci voi ați blocat concret ideea de a intra într-o relație cu cineva. Sau vă place o anume persoană și vă întrebați dacă este singură pentru că nu știți. Este foarte mult mister în jurul acestei persoane. Puteți să întrebați, să spuneți, să vorbiți. Se pare că aici pe comunicare este această provocare, vedeți? Iar pentru cei care sunteți în relații deja stabile, 9 de monede spune tu pleci prea mult singur, unde te duci tu mereu singur, vedeți o schimbare, o noutate în viața partenerului vostru și aveți această senzație că are pe altcineva, sau pentru alții dintre voi pot fi aici stres și furie cumulată și vreți să vă separați, vreți să fiți singuri, cel puțin o perioadă, sau vă purtați ca și când ați fi singuri, sunteți certați, nu vorbiți unul cu celălalt, dar aceste lucruri se pot remedia prin pace, prin calm, prin blândețe și respect. Pentru alții dintre voi aici,
partenerul vostru este foarte, foarte stresat din punct de vedere financiar la serviciu și nu doarme nopțile, pentru că vrea să aibă grijă de voi, pentru că vrea să fie responsabil pentru voi, pentru că voi aveți de-a face cu niște oameni care chiar poartă această grijă a familiei voastre și îi veți vedea, îi veți simți. Puteți vorbi cu ei, să se liniștească, să-și revină, pentru că sunteți în siguranță, sunteți o echipă. Iar pentru cei care sunteți separați, aici este incertitudine. Voi credeți că, sau vă gândiți, cel puțin vă întrebați, oare el sau ea este cu cineva sau este încă singur? Și acest lucru vă macină. Fix acum, în momentul acesta, v-au venit așa ideile. Alții dintre voi s-ar putea să auziți că această persoană a intrat în relație cu cineva și dintr-o dată să vă activați, să vreți să vă cereți iertare, să mergeți pe panta amintirilor înapoi, să faceți ceva, dar este o energie impulsivă, cardinală. Cugetați pe îndelete ce aveți de făcut acolo. Luna are cavalerul de spade, energie impulsivă, vedeți? Dar cavalerul de spade duce și claritate. Am vorbit zilele trecute despre cioară, care înseamnă claritate. Este un element de aer foarte iute, impulsiv, pe alocuri imatur, energie destul de brută, așa. Dar sunt două arhetipuri aici. Unul care își asumă ceea ce spune și ceea ce gândește și altul care privește în gol, a cărei atenție este în altă parte. Și probabil că asta vă macină pe voi zilele acestea, indiferent în ce stadiu al relației sunteți. Avem înaltul preot. Înaltul preot peste 10 de cupe. Și vedeți, aici este vorba despre lună din nou. Nu îmi este clar care îmi este poziția în acest moment. Nu îmi este clar dacă omul care mi este drag are pe altcineva sau nu, ce însemn eu în viața lui, ce face, ce are de gând soțul sau soția să facă în aceste zile. Este o energie neclară, confuză, care obosește, să știți. Este o energie care obosește. În câmp este o vibrație care obosește, care epuizează psihic. Pentru cei care sunteți separați, vreți să-i confruntați. Unii dintre voi vreți ca persoana aceasta să vă ceară scuze, vreți voi și nu o să vă lăsați până ce acest lucru nu se întâmplă. S-ar putea unii dintre voi să fiți dezamăgiți și să nu se întâmple. Iar pentru alții dintre voi aici, voi vă poziționați cumva un nivel mai jos decât persoanele la care vă gândiți voi și vă subestimați. Aveți impresia că nu sunteți suficient de buni. Dar înaltul preot aici vorbește despre stabilitate, despre posibilitatea ca tot ceea ce se află în gândurile voastre în aceste zile să fie doar în imaginația voastră și să vă liniștiți puțin pentru că lucrurile își reiau cursul normal în curând. Cei singuri, soarele, să vă liniștiți și să vă calmați, să aveți încredere în voi și în puterea voastră de seducție și de atracție în voi, efectiv și în sufletul vostru. Asta este sfatul pentru voi. Orice provocare ați avea voi aici, ca să nu vorbesc eu 5 ore, să aveți încredere în voi și curaj să întrebați, să faceți un pas înainte. Cei care sunteți într-o relație de căsătorie, poate fi aici armonie. Acolo unde este neclaritate, voi veniți cu lumină. Cum puteți face asta? Întrebați punctat. Eu te văd pe tine suspect zilele astea. Ce se întâmplă cu tine? Nu acuzați, întrebați. Și în funcție de cum decurge conversația acolo, un lucru duce la celălalt. Uite, din nou cavalerul de spade. Însă, vedeți că energia generală este aceasta a cavalerului de spade. Știu eu mai bine, lasă că te-am văzut eu. Nu. Aceasta este o energie a comunicării rapidă, dar și neclară și impulsivă. Cuvinte care pot să doară, cuvinte pe care le pot regreta ulterior. Iar cei care sunteți separați, cu soarele aici, se face lumină. Voi aflați ce vă doriți în acest moment despre persoanele la care vă gândiți voi acum. Unii dintre voi ați urcat pe piedestal și vă învinovățiți voi. Și încă o carte. Cavalerul de bâte.
Pentru unii dintre voi aici este orgoliu și mândrie, pentru alții dintre voi este o situație karmică. Ce înseamnă situația asta karmică? Este o situație care se tot repetă în mod recurent, este un mod de a fi, o deprindere comportamentală pe care voi o aveți, de care nu sunteți conștienți și un modus operandi de care nu puteți scăpa. Cum puteți rezolva zilele acestea provocările din relațiile voastre? Puteți să vă retrageți un pic pe margine și puteți să vedeți cum acționați voi în mod normal. Acest lucru se aplică aici. Ce faceți voi în mod normal când aveți acest tip de provocare? Pentru că este o provocare cumva recurentă. Sau voi vă înfuriați, iau așa stări de nervi din senin sau foarte repede. Sau poate trageți concluzii foarte repede fără să fie justificate. Energia vă spune că aici există pasiune, că există înțelegere, dar dacă voi acuzați, partenerii voștri s-ar putea să răspundă cu recul, la fel ca și voi. Este energie cardinală aici. Încercați să vă liniștiți un picuț mintea, pentru că, așa cum am spus și la citirea anterioară, este în câmp o energie ciudată tare. Ciudată tare. O carte pentru relații aici. Și avem numărul 1 și Scorpionul. Scorpionul în acest context cu magicianul aici vorbește despre lasă că ți arăt eu, mă răzbun, sau sper să suferi tu cum sufăr și eu, sau dacă vouă vi se pare că cineva vă atacă, să faceți și voi la fel. Adică este o energie destul de întunecată. Scorpionul în vibrația lui înaltă este un arhetip foarte puternic, foarte puternic, dar în arhetipul mai puțin evoluat vorbește despre răzbunare. Iar mesajele din carte aici vorbesc despre premoniție, intuiție, a vedea cu claritate, discernământ, percepție, trecut, prezent, viitor. Am un feeling, am o trăire, am eu așa o senzație și ceva în mine îmi spune. Păi ceva în voi vă spune, vedeți? Pentru că tot voi vă spuneți vouă și dacă aveți vreo neclaritate și vreo simțire, faceți un pas în față. Să aveți claritate, să comunicați cu claritate, să aveți curaj să faceți un pas înainte către ceea ce vă doriți voi. Pentru că asta înseamnă în conexiunea voastră să fiți maturi, responsabili, să vă oferiți în primul rând vouă iertare. Prin această acțiune, de fapt, vă ajutați pe voi la iubirea de sine. Și mai iau una, pentru că îmi plac mult cărțile acestea. Și aici avem cartea care vorbește despre noroc, despre a fi de ajuns, prosperitate, succes, despre bani, despre noroc la bani, un noroc neașteptat, despre conștientizări, despre avantaje, despre reușite. Vedeți? Reușita voastră va sta în relațiile voastre, în aceste zile, în comunicare, să o inițiați voi. Vă doare ceva? Comunicați. Și am 1-1, portal. Magicianul, dar în loc să fiți magician și să fiți în vibrație mai joasă, răzbunătoare, ceartă, furie, să intrați în această energie a fecioarei, nu de critică, pentru că și aici, în arhetipul ei neevoluat, fecioara critică și este foarte exigentă, ci concret. Ce este în mână nu este minciună. Uite, eu cred că se întâmplă acest lucru. Da, orba. Pentru că veți fi surprinși cât de ușor funcționează lucrurile. Totul, noi trăim viața de fapt în plan eteric, în plan subtil. Avem mai multe corpuri. Ce manifestăm aici este ca și o ultimă consecință, ca și o ultimă etapă. Dacă reparăm mai sus, aici jos e bine. La nivel de plan material avem 3 de spade, 8 de spade, eremitul și cavalerul de spade. Oh, ce energie! Este zăpăceală multă astăzi. Vedeți această acțiune cardinală, această nebuloasă și lipsa de claritate din câmp vă stresează. Pentru unii dintre voi la serviciu sunt lucruri și proceduri și comportamente ale oamenilor care vă displac total. Vă lipsește motivația,
vă retrageți, nu sunteți sociabili, nu comunicați sau există certuri la serviciu, există vibrație joasă acolo. Modalitatea prin care puteți să depășiți aceste zile este aceea de a vă retrage pe margine și de a înțelege că, da, sunteți în egregorul colectivului de acolo, în energia de grup, dar dacă vă lăsați afectat de aceasta, să vă întrebați și de ce. Pentru alții dintre voi aici s-ar putea ca cineva să vă ceară iertare sau să vă datoreze ceva, fie de la serviciu, vreun coleg, vreo colegă să vă fi greșit, fie în relația cu partenerii voștri de afaceri, fie cumva la nivel de clienți, nu știu, de la cel mai mic și banal exemplu. Toate aceste lucruri se pot aplica. Pentru alții dintre voi aici, aveți o provocare cu banii, deci faceți niște calcule care nu vă ies. Vă regăsiți într-o ipostază sau aveți un impediment. Nu reușiți să duceți la bun sfârșit ceva, oricât de mult v-ați chinui sau aveți de făcut ceva pentru care aveți foarte multă documentație de dus, foarte multe semnături sau durează de foarte mult timp. Și eremitul aici vă spune că trebuie să luați puțin o pauză sau să vă sfătuiți cu cineva foarte înțelept, care nu este implicat în mod direct în această chestiune, care poate fi obiectiv. Să discutați cavalerul de spade cu cineva obiectiv, pentru că aveți nevoie de puțin ajutor și este în regulă. Puteți să faceți chestia asta, puteți să cereți sfatul unui prieten, sfatul unui expert și așa mai departe. Voi lua o carte pentru 3 de spade și 8 de spade, să vedem ce spun. Pajul de cupe. Spun că până la urmă veți rezolva aceste provocări. Vedeți că situația, deși pare ea urățică așa acum, se schimbă. Lucrurile devin mai clare și este doar o chestiune de să aveți încredere în acest proces. Poate fi chiar un proces. Dar în acest proces al dezvăluirii sau în acest proces al energiei, pentru că nu se pierde nimic, totul se transformă aici. Trebuie doar să vedeți puțin problema dintr-un alt unghi. Iar pentru cei care aveți certuri pe la serviciu, se duc și astea. Dacă aveți provocări aici cu banii, vă ajută cineva. Îndrăgostiții. Poate unii dintre voi faceți partajul sau cu partenerii de afaceri. Ați avut o dispută, o ceartă, își revin, își vor cere scuze sau voi lor, ei vouă. Este o chestiune de armistițiu și de împăcare aici, de vremuri mai bune, de liniște, de stat la masă și discutat concret și coerent. Iar la nivel de plan emoțional avem roata destinului, moartea, magicianul și 7 de cupe. Vedeți, aici a apărut 7 de bâte. Aici avem moartea, magicianul care a apărut aici. 7 de cupe este o carte a peștilor. Lucruri neclare și avem luna pe masă în foarte multe dintre lucruri. Pot reuși să trec peste aceste neclarități. Trebuie să se schimbe ceva, să nu mai opun eu o rezistență la ceva. Se aude cățelușa mea dormind, să știți. Nu sunt zgomote neidentificate, dar ea mereu stă cu mine aici. Moartea, roata destinului și magicianul vorbesc despre ceva neașteptat, despre o surpriză pe care o puteți avea acum. Cineva vă face o surpriză și vine către voi cu vorbe frumoase, cu iubire, cu o schimbare de atitudine pe care voi o așteptați. Sau aveți noroc, veți spune, ce noroc am avut, sau veți conștientiza că dacă sunteți, spre exemplu, singuri și vă interesează cineva în mod anume, iar voi credeați că nici nu v-au remarcat, v-au remarcat și încă cum au aceleași sentimente pentru voi în oglindă. Pentru alții dintre voi ceva legat de copiii voștri vă macină aici, vor să plece în afara țării sau sunt în afara țării și ați fi vrut să fiți acolo, să îi ajutați. 7 de cupe, despre ce vorbește aici. Veți avea o alegere importantă de făcut, dar este o alegere pe care voi o tot amânați și este vremea să o lăsați să se întâmple. Trebuie să faceți un pas înainte și trebuie chiar să-l faceți, să nu mai
rămâneți așa într-o stare inertă pentru că veți avea noroc. Adică vă opuneți unei schimbări care de fapt este noroc, este o șansă fabuloasă. 4 de bâte, vedeți? Este ceva stabil, este un portal. Este o relație frumoasă pentru unii dintre voi, de unde acum totul poate fi clar, putem ajunge să ne iubim, să ne respectăm, să fim împreună. Este un parteneriat la locul de muncă care a apărut neclar, s-au întâmplat niște lucruri, dar uite că acum se liniștesc apele, sau un partener pleacă, altul vine, de afaceri, sau eu cu afacerea mea proprie, aici am foarte multe provocări la nivel de vânzări, nu mi-e bine, dar cavalerul de spade vorbește despre trebuie să te gândești mai mult, trebuie să cercetezi mai mult, trebuie să evoluezi tu puțin, să-ți schimbi un pic mentalitatea și să te aliniezi secolului 21. 4 de bâte unora vă poate aduce o propunere în căsătorie. Roata destinului clarifică roata destinului. Un eveniment major se va petrece în viața voastră aici sau persoana aceasta își dă seama că voi sunteți predestinați. Căci nu toți gândim la fel și nu toți rezonăm la fel. Avem, vedeți, energia masculină și am spus aici că energia masculină ia o hotărâre. Și în funcție de această hotărâre sau în funcție de gândurile energiei masculine din cuplul vostru sau din relațiile în care sunteți voi acum de tot felul, veți avea este o schimbare de destin, este o șansă, este ceva aici predestinat care se întâmplă, un eveniment care este pus în viața voastră cu un sens foarte bun, foarte spiritual. Și pentru unii dintre voi poate însemna o relație nouă, pentru unii dintre voi poate însemna ca această persoană să plece de aici, pentru că am văzut 9 de monede, să vrea să fie singur. Dați-i pace și lăsați-l, pentru că destinul de 2 ore aici cu magicianul și cu 4 de bâte vorbește despre un alt suflet pereche, despre acel suflet pereche lângă care voi să cunoașteți adevărata iubire. Talismanele. Trăiește în prezent și nu te mai îngrijora. Din prezent ți se arată drumul. Ce trăiești tu acum în acest moment are legătură cu povestea vieții tale. Uite, exact asta spune aici. Doar pentru tine, doar pentru tine. Deci roata destinului, destinul lucrează aici doar pentru tine, pentru ca ție să-ți fie bine. Pisicuța, intuiția ta aici, în Scorpion, intuiția vă este ascuțită, dar trebuie să vă ascultați pentru că vă duce către ceva foarte bun. Deci evenimentele din viața voastră din acest moment, să știți că de fapt vă duc către binele vostru superior, chiar dacă nu par. Avem magicianul și aici incredibil. Ești raza mea de soare, you are my sunshine. Aici este o conexiune foarte profundă, să știți. Deci voi doi ați fost puși, unii dintre voi anume, unii în viața celorlalți cu un sens și cu un scop care acum începe. De-abia acum începe. Try again, exact cum am spus, de-abia acum începe. Să mai încercăm o dată. Da, cineva aici vă poate cere scuze și spune îmi pare rău, hai, ne putem împăca. Avem profesorul, sunt foarte multe lecții, uite și soarele, cerbul care ne-a apărut deja, tot răul spre bine, niște vești care vă bucură foarte mult, poate fi o invitație în oraș a cuiva. Aici avem moartea, incredibil, foarte frumos, deci lăsați-vă purtați pentru că este de bine, pentru că situația se vindecă, fără dramă. 4, uite-l pe 4 de bâte. 4. Avem atât de multă chimie împreună. Da, aveți, pentru că există și cavalerul de bâte acolo. Sau să vedeți, știți, ceva împins pe voi, de fapt,
în relația aceasta sau pașaportul către relația voastră este energia sexuală. Poate să aveți grijă în această direcție, că totuși trebuie să fie și emoții. Rota destinului, un ceas, o oră, un eveniment, ceva neașteptat se întâmplă, să știți. Uite, din nou ideea de ceas, o trezire sau o aliniere. Sunteți deviați din drum, întârziați undeva, se închide un ciclu și de 9 și de 12 ani. Pentru unii de 9, pentru unii de 12 sau 1 de 9 în numerologie și pentru alții 1 de 12 în astrologie. Întoarcerea lui Jupiter cu binecuvântare. Știți că unii dintre voi veți avea parte de niște lucruri foarte, foarte faine. Ce-am spus? Te rog să ai răbdare, am 9 ani. Și aici avem maturitate. Cineva se maturizează și închideți un ciclu de 9 ani. Vi se schimbă ceva în viață. Aventura te așteaptă. Porniți într-o nouă relație, unii dintre voi, să știți, întâlniți niște oameni deosebiți care vă poartă pe culmea succesului. Avem 8 de bâte, comunicare care vindecă. Da, această comunicare se vindecă. Vedeți, am caduceul și 8 de bâte, săgețile. Se vindecă chakra gâtului, se vindecă comunicarea. Cineva, în sfârșit, vă spune ce simte pentru voi. Sau în sfârșit vă caută și voi veți înțelege. Se reia o conexiune. Cineva, și uite o mașină aici decapotabilă. Ce interesant, este o inițială P, dar nu contează neapărat. Cineva cu care obișnuiați să comunicați sau poate ați lucrat împreună, ați fost colegi de serviciu. Cineva care poate cântă la chitară, cu care aveți o legătură karmică. Este un cordon energetic aici încă legat. Cineva care este venit în viața voastră să vă ajute să evoluați sau cineva alături de care vă simțeați fără griji, fără probleme. O barcă, vă leagă ceva de o barcă și pe voi și pe această persoană. O barcă și o excursie sau un drum, o călătorie vă leagă de acest om. O bucurie, o petrecere, un eveniment frumos din viața voastră vă leagă de acest om. Este o conexiune spirituală. Are legătură și cu toamna acest eveniment. Vedeți, voi sunteți legați de ei și ei de voi. Am din nou acest simbol al bobinei. Ceva ce are legătură și cu iarna sau în sfârșit poate să vorbească acum. 2 plus 2 egal 4. Din nou 4. S-ar putea voi să fi fost căsătoriți, ei căsătoriți și uite așa, ați fost 4 pentru unii dintre voi. Avem un pachet de tutun aici. Poate trebuie să aveți grijă la aceste lucruri. Avem un spiriduș. Aveți ajutor voi din plan eteric. Lumea la picioare. Sau cineva cu care nu v-ați văzut de mult timp. Poate să apară în viața voastră în aceste zile de care v-ați separat și chiar nu mai știați nimic unul de celălalt, dar care se gândea constant la voi și voi la ei. Nu v-ați uitat. Se repară ceva. Unii dintre voi faceți niște corecții. Da? Niște corecții în plan eteric sau v-ați plătit lecțiile karmice. Vești. Se repetă. Un avion care vin iute către voi din nord. Poate locuiesc într-un nord sau din nord. De pământ pot fi. Semne de pământ, dar nu neapărat. Poate fi ceva concret. O surpriză, vedeți, care vă bucură, care vă face să respirați ușurați sau vă șochează atât de tare încât nu vă vine să credeți. Aveți un copac aici. Sănătatea și un măr. Mărul cunoașterii. Mărul din grădina Eden. Poate însemna, acest talisman poate însemna indicele glicemic. Să aveți grijă la glicemie. Uite, avem un rac. Avem un iepuraș. Voi ați trezit spiritual pe cineva sau ați trezit în cineva ceva ce nu a conștientizat vreodată că există, n-a crezut vreodată că există. Un fel de a fi, să știți. Și deși nu sunteți poate unii dintre voi împreună, nu v-a uitat. Aici avem un RX, o retrogradare, o reluare, o revenire.
sau o lecție învățată și acum o puteți lua de la început voi alături de un om care să fie exact acea iubire de care aveți nevoie acum. Sprijin din plan eteric, bucurie, o cheia sol, do de sus și do de jos. Cum e sus, este și jos. Ceva de sus să vină jos. Din eteric în materie, adică ce gândesc se manifestă. QQ. Amândoi terminați, uite, un ciclu de viață, vedeți? Și masculinul și femininul, vă aliniați cumva. Avem inițialele Q, F, Z și J, ceva ce simbolizează Crăciunul, un cadou, poate fi aici. Într-o zi importantă, într-o zi de sărbătoare să vorbiți, avem Scorpionul, cineva cu care poate vorbeați codat, sau cineva care nu și arăta fața sau cu care ați crezut, alături de care ați crezut că este într-un fel și vă surprinde acum pentru că este mult mai profund. Poate cineva care lucrează într-o zonă financiară sau este contabil sau lucrează foarte mult cu numerele sau într-o activitate de comerț, tot ce implică comerțul sau tot ce implică catedră, cursuri, pedagogie, poate fi și medic. Jupiter în Scorpion, anul 2018 poate fi foarte important pentru voi pentru că atunci a intrat Jupiter în Scorpion. Atunci a intrat și Uranus în Taur, poate avea legătură cu serviciul vostru, o schimbare, poate de atunci a început un ciclu de 7 ani pentru voi la zona aceasta de serviciu sau în zona materială, aveți niște lecții de învățat, detașarea de bani sau să învățați să lucrați cu energia banilor, să-i respectați și să faceți ceva, pentru că banii vin la noi, dar nu și stau. Eu am învățat asta dintr-o joacă. Aveam bani, în permanență aveam bani, dar tot timpul cheltuiam și nu-mi dădeam seama pe ce. Și era ca și când banii nu stăteau la mine, pentru că eu când eram mică, copil și am fost la colindat, am primit bani și în vremea comunismului banii erau de hârtie, sigur îi știți. Miroseau urât, erau cu miserie pe ei. Și am dat banii mamei mele și am spus, mama, ia-i că mie nu-mi plac, sunt murdar, miros urât. Și cumva am conștientizat chestia asta foarte târziu, că eu îi dădeam tot timpul pentru că în capul meu asta rula, că nu-i vreau, că mă murdăresc pe mâini. Și ce spunem acum copiilor? Lasă, nu punem mâna pe ea ca un microb, nu punem mâna că-s murdari. La noi în popor aici așa se spune. Vineri și joi, vineri și joi. Ziua de vineri și ziua de joi. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, Jupiter și Venus. Jupiter și Venus aici înseamnă o relație de iubire sau o relație între doi oameni, interacțiunea dintre doi oameni care ne învață, de fapt, cu adevărat ce înseamnă iubirea. Este o energie foarte spirituală aici pentru voi. Eu vă doresc tuturor să aveți o zi minunată, să aveți zilele următoare tot ceea ce vă doriți, să fiți sănătoși, împliniți și bucuroși și să fiți bine. Pentru alții dintre voi un berbec, să știți, este important aici. Da, să fiți bine și să ne reauzim cu drag și data viitoare. Pa, pa!